Salutare, fraților! Bun venit la un nou episodul a patra ediție a Inside Football Show, aici unde discutăm evenimentele recente din fotbal. Aș dori să încep mai întâi cu amicalul dintre România și Canada, disputat vineri, dacă nu mă înșel, vineri seară. Am văzut integral meciul. A fost un meci care nu a bucurat pe nimeni, nu s-a jucat nimic efectiv. Nu a jucat, cel puțin naționala noastră, nu a jucat nimic, dar să zicem că poate a fost un amical, deși conferința de presă de după a fost a fost lamentabilă din punctul meu de vedere, iar o să revin și asupra meciului cu Cipru, dar deci efectiv nu n-am existat, am avut două, trei ocazii, dar chiar dacă posesia a fost de 60%, nu am reușit să facem față canadienilor care totuși au venit să joace. Ei și-au făcut treaba, au reușit, iată, să umilească naționala României fără drept de apel, zic eu. Adică totuși au tras 8 șuturi pe poartă și numai doar două. Dar, na, să zicem că a fost un meci de pregătire și a fost, să zicem, un accident. Deși nu mi s-a părut accident, noi ne jucăm nimic, automat a fost un rezultat corect din punctul meu de vedere. Vreau să revin asupra meciului de astăzi. O să trec în revistă foarte, foarte succint și ce s-a întâmplat în weekend. Au fost mari surprize. Anglia s-a chinuit cu Andorra 2-0. În rest, poate Olanda 1-1 cu Polonia. Germania a învins într-adevăr de Slovacia 2-0, dar a reușit să învingă și pe Irlanda de Nord duminică. Da, Lituania a reușit să marcheze două goluri cu Olanda, incredibil. Spania a spulberat Turcia cu 6-0. Nimic notabil, să spun așa, decât unul dintre meciurile surprinzătoare a fost victoria celor de la Kosovo de aseară cu Suedia, 2-0. O, iată, Kosovo trage tare cred că e un vârf de generație la ei și asta se vede, pentru că, bine, nu mai e nici Suedia aia cu Henrik Larsson și cu Ibrahimovic și cu toți Andersonii din apărare, dar bun rezultat pentru Kosovo, iarăși un meci care mie mi s-a părut incredibil, a fost Israel-Italia, 4-5 s-a terminat. Deci, incredibil acest meci, totuși tu Italia, care era cunoscută de drept o mare națiune din punct de vedere defensiv, o mare promovatoare, să zic, a jocului defensiv, stilul italian, cum se spunea pe vremuri. Uite că de data asta au luat 4 de la israelieni. Meciul s-a jucat în Ungaria, dacă nu mă înșel. Da. Ok, interesant. Interesant. Și cred că, da, probabil la Grecia cu Danemarca a fost net 3-0 pentru danezi, deși, sincer să fiu, mă așteptam la mai mult de la greci. Nu mă așteptam să dea gol, spre exemplu, să fie un pic mai ofensivi, dar au fost învinși. Au fost învinși fără drept de apel, 3-0. Și aș vrea să trec la conferința de presă, mă rog, și o să discutăm despre meciul României din Cipru, care este vital, dar, sincer să fiu, îl văd un meci greu. Aș dori să trec un pic în revistă conferința de presă de după meciul cu Canada. Mă rog, a fost mai mult așa un flash interviu, să zic,
a lui Lucescu, care zicea că a fost mulțumit de joc. Zicea că a fost mulțumit de joc. Într-adevăr, Dobre mie mi s-a părut bun, având în vedere că este chemat recent la națională. Iarăși, eram curios să-l văd și pe Bayaram, cum se va impune, cum va debuta. Drăguș, din punctul meu de vedere. Ok, înțeleg chestia asta că, domne, toate echipele din Liga 1 au numai atacanți străini și noi n-avem. Eu zic că am găsit câțiva care să fie peste Drăguș în Liga 1. Chiar cred că sunt jucători. Poate vârf. Dar nu trebuie să joci cu vârf dacă nu poți să joci cu vârf. Joci cu vârf fals. Cu 9 fals nu trebuie vârf ca pe vremea lui Cămătaru sau știu eu ce Pițurcă sau ce alte vârfuri a mai avut România. O să joci cu vârf fals. Nu trebuie să joci cu Drăguș, pentru că Drăguș a văzut. Ele încearcă calcâie, ok, poate din poziția aia nu a putut să dea altfel sau nu i-a venit altfel, dar nu, nu este un jucător de chemat la națională, sincer. Părerea mea. Acum vedem ce decizii va lua Nea Mircea, dar pun pariu că diseară va decide să-l introducă iar pe Drăguș titular. Da, și ziceam că el era mulțumit. Era mulțumit. Am auzit-o iar pe aia. Bine, asta cred că în conferința de presă de aseară, înaintea meciului cu Cipru, pe lângă faptul că i s-a dreptat. Bine, asta e poate politica federației. I s-a adresat o întrebare în engleză lui Marius Marin și nu, efectiv, pare, mi-e greu să cred că nu știe engleză. Adică ești plecat din România de atâta timp. Dar mă rog, a zis Nea Mircea că da, hai că o să vorbim în română, în fine. Da, urecheta așa puțin pe traducător că fii atent că noi o să vorbim română și trebuie să traduci. Și pe lângă faptul că dacă, am auzit-o iar pe asta acum, că dacă scoatem cele 3 goluri ale canadienilor, noi am jucat bine. Păi, da, probabil asta ar zice și turcii, dacă ar scoate cele 6 goluri ale spaniolilor, au fost egal la Spaniei, până la urmă. Da, este o declarație tipică de Lucescu, dar nicio întrebare, bă, fraților, nicio întrebare, nu știu, cu acuratețe, cu ceva clar, ceva care să te trimită undeva sau măcar să facă referire la un anumit aspect al jocului național. Pentru că el tot insistă. Mă întrebați de joc. Mă întrebați de joc, de mâine. Da, ok. Nu știu, cine era acolo și punea întrebările, era ceva de genul, a fost o întrebare, v-ați mai revenit puțin după meciul cu... Ce întrebare e asta, mă, frate? Cum adică dacă și-a mai revenit puțin? Asta e întrebarea. E ca și cum mai zice, ce mai faci, Marius Marin? Bine, uite, la Națională, cu Nea Mircea, cu ăștia. Aha. Și cât mai, cum mai ești? Mai doare ceva după că... Adică astea sunt întrebări de jurnaliști. Nu se poate așa ceva. Deci e bătaie de joc. Ori sunt... Eu nu zic că nu toți sunt așa, dar... Bă, nu poți să pui o întrebare și tu de asta cu... Că ce montați e național al României, că nu știu. Bă, pune și tu o întrebare de joc. Ce credeți că... Sau ce vă face să credeți că România va practica un alt joc față de jocul cu Canada? Nu știu, altceva. Nu cu aia cu v-ați mai revenit. Da, mă rog. În fine, și da, cam nu sunt foarte multe de spus despre acest meci. Personal, cred că România va avea un meci foarte greu, deși sunt două chestii pe care le-am observat. Unul, faptul că jocul cu Canada a fost incredibil de slab, n-am văzut absolut nimic. Și doi, Nea Mircea părea foarte sigur pe el ieri.
foarte sigur pe ele. O să vedeți mâine. Și au revenit, o să vedeți mâine. Adică, ca și cum, bă, sigur batem la Cipru. Ori și-au aranjat și chiar o să bată la Cipru. Nu m-ar mira, înainte să practica chestia asta, știe toată lumea. Prin restaurantele din Cipru, ori a spus-o doar ca să motiveze jucătorii, nu știu, parcă prea sigur pe el a fost așa când a zis. Mă rog, nici nu știu ce să spun. Nu știu dacă să sper să bată România, ca să mai avem o șansă, să sper să bată Cipru, ca să creeze un tsunami așa, între ghilimele, în fotbalul românesc. Nu știu dacă, nu știu ce ar putea să-i facă bine, mai bine, dintre cele două variante, dar, da, vom vedea. Eu cred că dacă ar juca serios, ciprioții ar înscrie sigur cu noi. Noi nu avem nici apărare, deși n-au fost răi în apărare. Adică au fost răi în apărare. Moldovan a fost efectiv, a greșit. Cred că și la primul gol, la al doilea nu mai zic, la al treilea, da, primele două goluri, mi s-a părut că a greșit total, total. Adică centrarea aia, dă la cu capul și el sare peste minge cumva, nu știu, e foarte dubios. Și era pe el, efectiv, adică era pe mijlocul porții și era lângă. N-a plonjat, parcă n-a băgat nici piciorul la timp să o respingă cu piciorul. Nu știu de ce este adus în continuu. Adică n-am nimic cu el. A fost un portar care a arătat că poate să facă meciuri foarte bune. Doar că în momentul de față nu joacă. Nu joacă. Iar alții ca Ionuț Radu, care, ok, am înțeles-o și pe asta, poate e băiat problemă, cum acum când a fost el, că făcea mișto de nu știu cine, au trecut 3 ani. Poate s-a mai maturizat și el. Apără la Celta Vigo, totuși, nu e Real Oviedo, nou promovată. Celta Vigo e o echipă ok, o echipă de tradiție, de mijlocul clasamentului și apără titular. Și a făcut-o foarte bine. Deci am urmărit meciurile. Și cu Villarreal, pe final a scos un gol ca și făcut. Bagă-l pe Sava, dacă tot promovezi pe Dobre sau bagă și pe Sava. Pe Giuseppe Meazza a ținut-o pe Udine victorioasă. Na, adică sunt niște chestii de luat în calcul și nu zic că este ușor de gestionat, dar poate și presa ar trebui să fie un pic mai acidă sau să, nu neapărat acidă, dar să pună niște întrebări totuși. În fine, să vedem ce se va întâmpla de seară, domnilor, în Cipru. În rest, nu sunt multe de spus despre ai noștri. Chiar sunt foarte, foarte curios cum se vor comporta de seară, dar, cum am zis, eu văd un meci greu, văd că vor înscrie cei din Cipru. Au jucat foarte bine în Austria, au fost învinși doar cu 1-0, au avut și ocazia, adică, bine, nu că nu e Austria vreo mare echipă, dar, na, au ținut bine. Noi ne-am luat 2 de la austrieci. Vom vedea. Alte meciuri de azi, Portugalia cu Ungaria, iarăși. Un meci facil la prima vedere pentru portughezi, dar să vedem. Eu cred că le vor pune și ungurii ceva probleme, deși au o națională și ei slabă. Nu mai e un Sloboslai, dar în rest, nu. Da, sunt bătăioși. Serbia-Anglia, iarăși un meci interesant de azi. Anglia a bătut fucking mic cu Andorra 2-0 acasă, totuși. Deci, nu știu, se întâmplă ceva la englezi. Au jucători buni, nu pot să zic că sunt extraordinari, dar sunt buni. Dar se chinuie efect, nu joacă, nu vezi nimic ok, ziceam înainte de Southgate, că el ar fi de vină. Acum cu Tuchel nu se vede foarte mare diferență în jocul lor. De altfel mai avem și
Bosnia, Herțegovina, meciul direct, care, mă rog, care ne interesează direct pe noi, să zicem, cu meciul contra celor de la Austria. Aici, da, nu știu, eu aici cred că și Bosnia va marca. Cred că va fi un meci, și apare la prima vedere după ultimele rezultate, pare să meargă bine Bosnia și pare să fie acest meci să fie un meci echilibrat. Asta pot spune și asta vom vedea. Și asta vom vedea. Mai departe, mâine probabil vom putea să tragem și linie și vom vedea unde se situează toate, toate lucrurile. În altă ordine de idei, fraților, până la urmă ne-au umilit. Canadienii nu prea putem să scoatem capul, să zicem că avem șanse de calificare după ultimul meci. Să vedem ce se va întâmpla mai departe cu Naționala României. Sincer, nici nu știu ce să cred. Dacă ne merge potrivit, dacă nu e potrivit, nu știu care este cea mai bună soluție pentru a ieși din acest context negativ. Într-adevăr, nu avem cu cine, domnule. Nu avem, dar au fost perioade în care, chiar dacă nu aveam, pentru că era practic cam același lot, parcă se mișcau cumva altfel, parcă erau așa mai conectați, mai ambițioși, mai dârzi. Nu s-a, nu s-a văzut asta, cel puțin în amicalul cu Canada. Iarăși, mai auzisem și într-adevăr așa a zis, cred că la Flash Interview, Il Luce, că, vezi, Doamne, canadienii numai canadieni nu erau. Adică erau foarte mulți jucători de culoare veniți din alte zone. Doamne, asta e varietatea Canadei, până la urmă. Și dacă ea poate să joace, ea joacă. Sunt cetățeni canadieni, ca oricare alții, adică asta e Canada. Nu înțeleg cu cine ai vrea să joci. Cu aia de joacă în hockey, cine? Nu înțeleg. Astea sunt niște clișee și niște motive care n-ar trebui să existe la o echipă, la un om serios, la o echipă sau la un antrenor serios. Vii cu de-astea din 80, lasă-o, frate, că toți sunt. Ce francezii n-au? Uite că și spaniolii au. Portughezii n-au. Care problemă? Nu e ăsta niciun motiv. Nu e un motiv de, nu știu, de victimizare, să zic. Nu mi se pare un motiv demn de a te scuza că te-au bătut cu 3-0 la tine acasă. Aia n-au bătut pe... Ia, chiar vreau să verific pe cine au mai bătut ei. În ultima vreme, la un scor așa de mare. Deci pe România 3-0, 6-0 pe Honduras, El Salvador. Deci noi am fost sub El Salvador aici. Ăștia cu două roșii și-au luat doar două. Mamă, tare, tare. Deci cu 3-0 am mai bătut pe Surinam. Deci la nivelul Surinamului, fraților, am putea să participăm și noi în CONCACAF. Am avea adversare bune. Nu pot să zic că Honduras, un El Salvador, Surinam. Cred că n-ar fi rău. Un Trinidad Tobago, nu mai zic. După vestitul amical al unei Piții cu Trinidad, ar fi show. Jamaica, nu cred că, poate Guadeloupe, bine, asta la Gold Cup, nu știu dacă, nu cred că intră în... Da, la nivelul ăla am fost. La nivelul celor de la Surinam. Când ești la nivelul ăsta, și într-un amical unde ar trebui totuși să demonstrezi, măcar jucătorii, ar trebui să demonstreze, de-aia s-a dus. Sau bagă-i pe toți noi, pentru că ei ar trebui să demonstreze.
și ar juca mai capacitați. Bă, hai să demonstrez că locul meu e la națională. Ok, ok, atunci da. Atunci, uite că Surinam a bătut până la urmă pe El Salvador azi noapte. Ah, e ce bine, îi băteam pe El Salvador, totuși. E ok. Da, bate-te atunci, bagă pe toți titularii să fie noi, schimbă total echipa și să vedem. Să vedem ce iese. Oricum, cu ăștia, tot cu ăștia ai jucat, în afară de Dobre și nu știu cine a mai fost. Nou. Uh, ia să vedem. Hai că iar am dat aici totuși. Deci în afară de Dobre, nu cred că a mai fost nimeni. Ghiță, să zici, care nu a mai jucat. Bă, în rest, toți erau la fel. Aceeași echipă. Aceeași echipă. Da. Mă rog, bun Ghiță și Dobre, mă rog, cât s-a putut, dar mi s-a părut că au fost ok. Au fost chiar ok. Schimbă-i pe toți. Pune-i pe toți să nu fie jucat niciodată. Sau să fie jucat, nu știu, de 2-3 ori. Na, încearcă ceva. Joci cu aceiași jucători și după aceea te plângi că pierzi cu... În fine. Cam asta a fost, fraților, cu episodul 4. Episodul 4 care, iată, pornește într-o tentă negativă, dar să vedem. Să vedem diseară ce vom face cu ciprioții. Nu uitați, dacă v-a plăcut, puteți să dați un like, un subscribe la canal, un share și, bineînțeles, să vă spuneți părerea în comentarii. Ce credeți despre această națională, despre meciurile următoare? Și vom conchide aici cu această poză, cu umilința trăită de acum câteva zile. Până data viitoare, să auzim numai de bine, fraților. Aveți grijă și vă salut cu respect.